O relație bună cu copilul are la bază o bună comunicare și acest lucru poate să fie o provocare, mai ales când copilul este adolescent și apar anumite probleme. Pe marginea lor, discuți cu el și astăzi vreau să-ți dau 4 sugestii simple pentru a îmbunătăți comunicarea din aceste momente dificile. Prima sugestie. Renunță la tendința de a judeca și de a critica și concentrează-te pe conversație. A doua sugestie. Ascultă cu atenție ceea ce îți povestește, ceea ce simte și reformulează cu cuvintele tale pentru a-i demonstra că l-ai ascultat activ și că ai încercat să-l înțelegi. A treia sugestie. Încearcă să eviți acele întrebări închise cu răspunsuri posibile da sau nu și concentrează-te pe întrebările deschise care îi dau ocazia să dezvolte ceea ce simte sau ceea ce s-a întâmplat sau perspectiva sa asupra lucrurilor. S-ar putea de multe ori să găsești soluțiile pentru acele probleme chiar din partea copilului. Și a patra sugestie, deseori copiii în astfel de situații sunt cuprinși de emoții. Plâng, iar tendința părinților este de a acționa pentru a stopa aceste emoții. Nu mai plânge, dacă mai plângi nu mai avem ce discuta, revin când te calmezi și așa mai departe. Nu, încearcă să stai lângă el, chiar dacă plânge, poți să-i spui ok, sunt aici, te înțeleg, e normal, oamenii mai și plâng, voi fi gata să discutăm atunci când ești pregătit. Succes!